Bună seara, dragii mei! Sunt Alexandra Bercă și sunt Master Coach. Iar astăzi vreau să vorbim despre acel moment când te cam plângi că nu ai timp. Că de fapt vrei să faci atâtea lucruri care îți plac, lucruri care îți produc foarte multă energie și de fapt nu prea găsești timp pentru tine. Așadar, acum, pentru un minut, imaginează-ți că ești acea persoană care are timp îndeajuns să facă toate activitățile care îi plac. Cum te simți? Wow! Să știi că eu, de fapt, învăț împreună cu tine. Nu înseamnă că eu știu totul, dar mai învăț de pe la tine, de pe la celălalt, de unde pot să adaug informații pentru ca să mă perfecționez, de fapt, pentru ca să devin și eu persoana aceea încrezută, fericită, cu timp liber, multe activități și așa mai departe. În primul rând, ce aș putea eu să-ți propun este că dacă pentru un moment te-ai opri și ai conștientiza cât timp pierzi pe lucruri care nu sunt cu adevărat importante, îți dai seama cât de mult timp ai câștigat. Asta am făcut și eu, de fapt. La un moment dat, undeva auzisem că ca să ai timp, ca să-ți organizezi timpul, ar trebui să reduci din lucruri care te distrag. Și mi-am dat seama că, de fapt, pierdeam foarte mult timp pe Facebook. Ok, scriu articole, public fotografii, videouri, e altă treabă. Dar mai există și momentul ăsta când m-am oprit acolo pe 5 minute să verific ceva și au trecut 3 ore. Și atunci, ce să mă mai plâng de timp? Că am îndeajuns doar, am cheltuit 3 ore, da? Îți dai seama. Așadar, un lucru pe care l-am făcut și eu de la un timp, de acum încoace, am început să conștientizez cât de important sunt lucruri pe care le fac pe Facebook sau pe alte site-uri. Adică aleg eu să învăț ceva din acele momente, să fac lucruri cu foarte multă însemnătate sau tot mă uit acolo la pisici care se bat una cu alta, alții care sar în piscină cu capul jos și tot așa. Mi-am dat seama că pot să reduc timp de acolo. Pot să fac, în loc de o oră, să fac lucrurile exact care îmi trebuiesc și să câștig vreo jumătate de oră. De ce nu? Extraordinar! Te-ai gândit și tu vreodată cât timp pierzi cu lucrurile care nu au însemnătate? Mai ales pe site-urile de socializare, în cazul în care nu faci niciun fel de socializare. Un alt lucru la care am atras atenția e conversațiile cu oamenii care nici nu sunt interesanți, nici nu mă dezvoltă, nici eu nu-i dezvolt pe ei, nici ei nu mă dezvoltă pe mine, nu mă interesează, nu îmi dau niciun fel de energie, din contra, mi iau tot timpul cu conversația aiurea. Și atunci am spus, păi, dragul meu, draga mea mie, îmi spunea, ții sau schimbi? Așadar, am mai câștigat niște timp. Și de acolo. Bine, sunt lucruri care putem să trecem direct la concret. Uite, îmi trebuie asta, poți să mă ajuți cu asta, lucruri. Dar, cel puțin pentru mine, chestia cu nu am ce face și hai să vorbim, nu merge. Eu caut întotdeauna să îmi folosesc timpul cât de mult pot într-o formă ca să învăț ceva, ca să mă dezvolt ca o persoană, ca să înțeleg, ca să învăț o lecție. Altfel e pierdere de timp. Și timpul este prea scurt ca să îl pierzi pe lucruri neînsemnate. Sau până la urmă viața e prea scurtă ca să o lași să se ducă pe lucruri pe care nu au niciun sens. Așa că asta te las cu gândul ăsta. Încearcă să conștientizezi, să-ți dai seama cât timp pierzi pe lucrurile care
nu te ajută cu nimic. Dar din contra, te distrag de la alte lucruri extrem de importante, ca de exemplu lucrurile care îți place să faci sau persoanele lângă care ai vrea să stai sau momentele în care vrei să te cunoști pe tine mai bine, citind o carte de calitate, privind la un film cu un subiect extraordinar. Și mai gândește și la faptul că cu cine pierzi timpul. Adică sunt prieteni care, într-adevăr, are rost să-ți împarți timpul, să-ți împarți clipele și sunt oameni care pierd și timpul lor și pierd și pe al tău. Așa că tu alegi. Vezi și tu. E decizia ta. Eu te las cu mult drag să nu-ți mai pierd timpul, cu toate că nu cred că ți-l pierd. Cel puțin mie îmi place să cheltui acest timp sau din contra, îl câștig împreună cu tine, îl câștig extrem de multă energie și pentru asta îți mulțumesc din suflet că ești acolo, că mă inspiri și îți spun că nu uita că ești creatorul propriei tale vieți și doar tu decizi ce faci cu viața ta și ce faci cu timpul tău. Te iubesc și îți doresc o seară plăcută!